luat naștere Salsa Addicted? Salsa Addicted s-a format în 2005. În 2005, cam pe vremea asta, cam acum o să avem aniversarea în curând, a pornit de la o idee. Ideea de a dansa tot timpul, ideea de distracție. Și așa s-a format Salsa Addicted. N-am știut ce să spunem altceva, n-am știut ce să spun altceva despre mine decât că toată ziua avem muzică în cap și dans în cap, decât că sunt addicted. Și atunci a fost simplu, Salsa Addicted. Așa s-a format. Spune-mi ceva despre curs. Asta știu că e gratuit. Da, acest curs este gratuit. Cursurile de începători absolut tot timpul sunt gratuite. O să începem o nouă grupă de începători, probabil la începutul lunii iulie. Doar că grupa de începători nu va fi de la ora 8, va fi de la ora 7, pentru ca ei, cei care au început deja, să aibă continuitate pe program, pentru că deja și-au făcut un program venind deja la noi fiecare marți și joi, de la ora 20. O să vină următoarea grupă, o să înceapă la ora 19. Și puțin despre chefurile de salsa. Chefurile de salsa se țin în Timișoara, se țin în Arad, în Timișoara se țin, din câte știu eu, la fiecare sâmbătă la Riviera. Acolo se dansează după ora 10, 10 jumate, o terasă cu piscină, cu tot ce trebuie, intrarea este liberă, muzica este în plin, lumea a început deja să vină pentru că încep să se obișnuiască, vin și oameni din Timișoara, vin și oameni din Arad, oamenii vin vor să se distreze, au nevoie de timp liber, vine vara, ai nevoie să te distrezi. Unde altundeva decât la piscină, unde să poți să faci o baie, cald afară, te simți bine cu prieteni, ai muzică salsa, ai piscină, ai un răcoritor, ai ceva, te simți bine. Și o întrebare. Un mesaj, dacă poți să transmiți dansatorilor de salsa. Dansați salsa, simțiți-vă bine. În anii 30, 40, 50 a pornit din Cuba un stil muzical numit son. Son. După cum vedeți, eu are avut o mare, asta se referă la influența fiecărui stil în formarea salsa, ceea ce avem astăzi. O să vă exemplific cam toate genurile muzicale și o să vedeți cât de mult seamănă sau nu cu ce avem astăzi. O să facem front to front, back to back, pas de bază pe loc și o să începem probabil walking turn. Ok? Bun. Cu ce începem? Primele două rânduri, jos. Pentru că trebuie să vedem de aia. Și am venit astăzi prima oară. Prima oară la salsa astăzi. Ok? Hai cu noi atunci să venim prima oară. Lasă pe reste. Hai. Bun. Avem așa, front to front, din pasă de bază, avem 1, 2, 3, din pasă de bază, din 1, 2, 3, 5, avem front to front. 1, 2, 3, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 5, 6, 7. Simpluți? A trebuit să fie simpluți. Hai, să vedem cum pot trece. Am stat pe simplu. Hai. 5, 6, 7, bază. 1, 2, 3, încă una, 6, 7. 1, 2, 3, front to front, 6, 7. 1, piciorul drept în față, drept în față, stângul în față, drept în față. Simplu. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, ești pe ciorap? 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, mai cu viață. 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Mulțumesc! 1, 2, 3, 5, 6. Haideți să facem împreună.
5, 6, 7, bază. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. On the spot. 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Trebuie călcați fiecare pas. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3 și bază 6, 7. 1, 2, 3. 6, 7. 1, 2, 3. Front to front. 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1, 2, 3. Back to back. Walking turn. Avem așa. Din fază de bază. 2, 3, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 5, 6. Ce avem de făcut? Ce avem de făcut ca să facem walking turn? Walking turn-ul ca și pas să descompunem, așa facem bucăți. Prima bucată și a doua bucată. Vă spuneam că salsa, două măsuri de câte 4 timp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Despărțit. Prima parte. 1, 2, 3, 4. Pe 1, 2, 3 o să facem întoarcere. Acel walking turn. Walking turn nu este o întoarcere călcată. Îl facem în felul următor. Vă uitați. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Walking turn. 1, 2, 3. Walking turn. Motamor, exact cum spune cuvântul. 1, 2, 3. Walking turn. Hai să facem doar prima parte. Walking turn. 3, 5, 6, 7. Sunt cu greutate pe piciorul drept. Da? Toată lumea are greutate pe piciorul drept. Bun. Acum, pe 1 calc în față. 1. Am greutate pe piciorul stâng. 4. Acum, mă întorc spre dreapta. De unde mi-am lăsat piciorul, mă întorc pe el. 2. Am greutate pe piciorul drept. Toată lumea ridicat piciorul stâng sus. Acum aveți greutate pe piciorul drept, abia. Acum, din poziția din care sunt, mă întorc tot spre dreapta, față de unde am plecat, fără să mai calc niciun pas. Pur și simplu fac un pivot. Pam! Și pun piciorul jos. Încă o dată partea asta. Pas de bază. 1, 2, 3, 5, 6 și 1. Mă întorc pe 2. Pivotez. 3. Am greutate pe piciorul stâng? Da sau nu? Nu? Puneți greutate pe piciorul stâng! Acum avem toți? 2, 3. O să distrăm imediat. Ok, primul lucru jos. Că voi dați mai stat jos de aia. Walking turn. Încă o dată. Arată așa. 1, 2, 3, 5, 6, 7. Calc 1. Mă întorc pe 2. Pivotez 3 și pun piciorul jos. Este foarte important ca pe fiecare pas să încalci acel pas. 1, 2, 3. Pun piciorul jos. 3 timp. 1, 2, 3. La walking turn ăsta mai spune și right turn. Dacă o să mergeți la București, o să-i spună 3 timp. Dar este right turn sau walking turn, astea sunt variantele oficiale. Right turn, walking turn. Este și un left turn. De-aia. Deci, 1, 2. Vă ziceam că din primul curs, greutatea trebuie să fie tot timpul pe picior. Aia înseamnă că picioarele sunt sub voi. 2, 3 și 5, 6, 7. Hai, sus. Întrebări sunt? Nu? Perfect. 6, 7, bază. 1, 2, 3, 5, 6, 7 și 1, 2, 3. 5, 6, bază. 1, 2, 3. Walking turn. 6, 7. 5, 6, 7. 1. Walking turn. 6, 7. 1. 5, 6, 7. 1. Walking turn. 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7. 1. 5, 6, 7. 1, 2, 3. 5, 6, 7.